Accidentul a fost provocat de un jandarm constanțean care a încercat să întoarcă mașina pe autostradă printre balizele care despărțeau sensurile de mers. Automobilul său a fost lovit însă de o altă mașină care circula regulamentar. În urma impactului, 5 persoane au ajuns la spital. Familia jandarmului care a provocat accidentul de pe autostrada A4 dinspre Constanța către Ovidiu este în continuare în stare gravă în spital. Bărbatul a fost deconectat de la aparate și se află într-o stare mai bună. Colegii lui i-au sărit în ajutor și au mers să doneze sânge pentru cei implicați în accident. Efective din cadrul subunității s-au deplasat la Constanța, la centrul de recoltare a sângelui, unde au donat sânge pentru colegul nostru. În cursul zilei au fost în jur de 30 de colegi de la Megidia, plus cei care au fost mobilizați de la Inspectoratul de Jandarm Județean Constanța. La data accidentului în mașină se aflau copilul și soția jandarmului. Momentan micuțul este conștient și cooperant, însă femeia a pierdut lupta cu viața.